Salut! Sunt Laura Laurențiu, bucătar și food blogger la lauralaurențiu.ro și vă spun bun venit în bucătăria mea, unde vreau să împărtășesc cu voi rețeta mea de turtă dulce la tavă, plină de toate aromele Crăciunului, gustoasă și moale, gata de degustat din momentul în care se răcește după coacere, pentru că acest tip de turtă dulce nu se va întări, așa ca figurinele care trebuie lăsate o vreme să se frăgezească. Rețeta e foarte simplă, iar ingredientele de care avem nevoie sunt 250 de grame de miere de albine, eu folosesc miere de salcâm, dar se poate folosi și polifloră, 120 de grame de unt cu 82% grăsime, 5 ouă mari, o linguriță de sare, adică 6 grame, 150 de grame de zahăr brun, eu am folosit zahăr demerara brut, un plic de zahăr vanilat bourbon, 30 de ml de rom, băutură, nu esență, 250 de grame de nuci măcinate, 70 de grame de coajă de portocală și de lămâie confiată, 50 de grame de stafide, 380 de grame de făină, o linguriță de bicarbonat de sodiu, 6 grame, coaja rasă de la o portocală netratată și un amestec de mirodenii pentru turtă dulce, pe care eu l-am pregătit dintr-o lingură de scorțișoară măcinată, 3 bucăți de cuișoare, 3 păstăi de cardamom și un vârf de cuțit de nucșoară rasă. Pentru decor eu folosesc 80 de jumătăți de migdale blanșate și 20 de cireșe confiate, realizând din acestea un decor clasic pentru turta dulce la tavă. Dar până la urmă puteți o finisați cum doriți, așa că pe acestea le puteți reține cu mențiunea de opțional. Pentru început sparg ouăle și le colectez într-un castron încăpător suficient de mare încât să intre aici toate ingredientele de pe listă, pentru că toate se vor întâlni aici la un moment dat. Ia uite, un ou cu 2 gălbenușuri. Al 5-lea ou îl separ, albușul intră în castron, iar gălbenușul îl pun în acest castronel pentru că îl voi folosi mai târziu. Adaug zahărul vanilat bourbon, sarea, zahărul brun, coaja rasă de portocală și romul pe care l-am măsurat în acest păhărel. Mixez cu mixerul la viteză mare până când ouăle cresc în volum, iar zahărul brun se dizolvă. În final obțin o compoziție destul de spumoasă pe care o las deocamdată deoparte. Am pornit deja cuptorul și l-am fixat la 180 de grade Celsius, căldură de jos și de sus, fără ventilație, iar mierea am cântărit-o direct în cratița asta pe care o pun pe foc mic. Atenție! Mierea nu trebuie să fiarbă și nici să se caramelizeze. Urmăresc doar să o încălzesc așa încât să devină mai fluidă, iar untul să se topească bine atunci când îl adaug în miere. Pun deci tot untul aici, peste mierea caldă și opresc focul. Amestec continuu până când untul e complet omogenizat cu mierea. În castronul în care am cântărit făina adaug bicarbonatul de sodiu, aici sunt 6 grame cântărite, și imediat și mirodenile pentru turtă dulce. V-am spus deja ce am folosit. Am măcinat în râșnița electrică scorțișoara, cardamomul, cuișoarele și am adăugat nucșoara rasă, dar dacă știți că vreun condiment nu e pe placul vostru, puteți renunța la el fără probleme. Omogenizez bine făina cu ingredientele uscate. Acum, în castronul mare, peste ouăle bătute cu zahărul brun, adaug mierea cu untul topit. Cu o spatulă flexibilă de silicon moale, trag toată mierea cu unt care aderă de cratiță, nu las nimic în urmă. Omogenizez bine ouăle bătute cu zahărul brun, cu mierea și untul topit, amestecând energic cu lingura de lemn. Acum, toate celelalte ingrediente se vor întâlni cu cele lichide. Mai întâi făina, apoi nucile măcinate, coaja de portocală și de lămâie confiată și, în sfârșit, stafidele. Cu aceeași lingură de lemn amestec bine până când, în sfârșit, obțin o compoziție omogenă. Imediat torn compoziția într-o tavă de 24 pe 32 de centimetri cu mențiunea că se poate folosi și o tavă puțin mai mare, cum ar fi una de 26 pe 36 de centimetri. Prăjitura nu va mai ieși la fel de înaltă, dar unii o preferă așa. Nivelez bine compoziția în tavă și lovesc tava de câteva ori de masă să se egalizeze pe cât posibil peste tot.
Acum adaug 2 linguri de apă rece peste gălbenușul pe care l-am păstrat deoparte de la început. Omogenizez bine și, cu o pensulă specială pentru patiserie, fără să apăs tare, finisez suprafața compoziției din tavă cu gălbenuș. Cu multă delicatețe, răspândesc un strat subțire pe toată suprafața. După ce am întins gălbenușul peste tot, marchez pe suprafața prăjiturii liniile după care o voi porționa. Nu apăs tare, afund racleta de patiserie maximum de 1 cm în compoziție, doar cât să fie definite porțiile. Imediat încep să fac decorul specific cu jumătăți de migdale, din care așez câte una în colțul fiecărei porții. Și după ce am terminat, iată, cu migdalele, așez câte o cireașă confiată în mijlocul fiecărui pătrat. La fel de bine, puteți folosi cireșe din dulceață, dar foarte bine scurse de sirop. În sfârșit, prăjitura mea, turta dulce la tavă, e gata de cuptor, care deja e încins la 180 de grade Celsius, căldură de jos și de sus, fără ventilație. Am copt turta dulce timp de 40 de minute la o înălțime medie, arată rumenă și miroase fabulos. După 20 de minute de coacere, am acoperit-o cu o coală de hârtie de copt umezită și bine stoarsă pentru că mi s-a părut suficient de rumenă și am continuat coacerea încă 20 de minute până când a trecut testul scobitorii. Cu ajutorul hârtiei de copt, o transfer pe un grătar special pentru prăjituri și o las să se răcească bine. După răcire, am transferat prăjitura pe un tocător și, cu un cuțit bine ascuțit, o tai în pătrate, urmând liniile de pe suprafață. Dar pur și simplu nu mai am răbdare să văd cum e în interior. Miroase atât de bine! Și arată bine, nimic de zis. Și odată porționată, credeți voi că mai am multă răbdare să aștept? Ia uite-o, moale, dulce, fără exagerare, doar atât cât trebuie și cu o excelentă textură de la nuci, dar mai ales super parfumată. Toată familia e nerăbdătoare, așa că ne vom îndulci imediat cu câte o porție de turtă dulce la tavă. Ceea ce rămâne însă se păstrează excelent în cămară, într-o cutie bine închisă, parcă devenind tot mai faină și mai moale. Sper să vă inspire ideea mea de astăzi și să savurați acest desert aromat și ușor de făcut alături de cei dragi vouă, pentru că asta contează cel mai mult de sărbători. Rețeta o găsiți și pe blog, la linkul care doar ce a apărut în colțul de sus al ecranului și nu uitați că pe mine mă găsiți și pe Facebook, pe Instagram, pe TikTok, iar canalul de YouTube Laura Laurențiu rămâne locul special în care vin mereu în fața voastră cu noi idei delicioase. Așadar, dacă nu v-ați abonat încă, vă invit să o faceți și să dați subscribe la toate notificările. Pe curând!